Salut! Astăzi vom învăța ce este HTML. HTML-ul este un limbaj de programare care folosește o multitudine de taguri pe care le putem edita într-un text editor simplu, gen Notepad sau Notepad++. În aceste tutoriale eu voi folosi Notepad++ pentru că este un program foarte bun și de asemenea gratuit. Îl puteți da jos după Google, scrie Notepad++ sau o să las eventual un link în descriere. Bun, să deschidem programul. După cum puteți observa, are o interfață asemănătoare cu a Notepad-ului. O să încep să introduc primul tag pe linia 1, HTML. Tagul este un text între două semne mai mic sau mai mare. După ce am deschis un tag, trebuie să și închidem tagul. Îl putem închide copiind partea de sus pe care am deschis-o și adăugăm slash după simbolul mai mic. Asta înseamnă că am închis tagul. O să scriu aici închis și aici deschis, să fie mai ușor. Așa. După care putem adăuga un head. Închidem tagul. O să lăsăm un spațiu între el. Tagul acesta are rol informativ despre document sau o să facă legătura cu link-urile încărcate în prealabil, gen CSS sau JavaScript. O să vorbim mai în amănunt despre el în următoarele tutoriale. Deocamdată o să adăugăm în interiorul tagului alt tag cu numele title. Title este folosit pentru a denumi o pagină web creată. O să-i punem numele paginii web, gen my web page, de exemplu. Voi puteți spune orice. După ce am deschis tagul title, îl putem închide. Title. O să șterg deschis aici și închis aici, pentru că nu este nevoie. Le-am scris doar să vă arăt cum să închide și cum să deschide un tag. După head putem adăuga un body. Să scriem body. Să las un spațiu între ele de un rând, o linie, pentru că o să vreau să mai adaug ceva. Body body corespunde corpului paginii web. Aici se vor introduce informațiile paginii, gen textul, grafică, elemente de multimedia, imagini, tabele, etc. Deocamdată o să introducem un text, să spunem numele meu este Robert, de exemplu. Voi puteți spune orice altceva. Apoi trebuie să salvăm pagina. O să o salvez pe desktop, de exemplu. O să-i pun numele index.html. Este foarte important să-i stabilim în prealabil extensia HTML pentru a o putea deschide pentru un browser. Salvăm. Apoi o să observăm că a apărut un document HTML pe ecran. Deschidem documentul și o să vedem pagina pe care am creat-o. Aici este title-ul pe care l-am introdus, my web page, iar toată chestia asta albă este secțiunea body, în care am introdus doar un text simplu, numele meu este Robert. Cam asta pentru ziua de astăzi, vă aștept la următoarele tutoriale, salut!